Astăzi vom reacționa la cele mai horror întâmplări de Halloween 100% reale până în anul 2023. Am spus până în anul 2023, băieți și fete, deoarece am impresia că anul acesta o să fie un Halloween super creepy. Nici măcar nu știu când apare videoclipul ăsta, ar trebui să apară pe 30 noiembrie, deci înseamnă 30 octombrie, deci asta înseamnă că mâine va fi Halloween, băieți și fete. Nu știu. Cred că mâine o să postez partea a doua de la videoclipul ăsta, că vreau să fiu așa în temă, vreau să văd care-i treaba cu aceste povești de Halloween. Tocmai de aceea vom reacționa la noul episod de la Mr. Nightmare, care a fost postat acum 8 zile, adică este o ediție 2023 nebună, 100% n-ați mai văzut poveștile astea niciunde, și vom reacționa la două povești. După, dacă apăsați butonul de like, adică nu, cred că 100% sigur, cum îi spune, mâine va apărea și partea a doua, că mâine este Halloween-ul, cum aș putea să nu postez ceva de Halloween când este Halloween-ul. Hai să vedem care-i treaba. Prima poveste vine de la Angelo Spoto, frățiorul Angelo. It was Halloween weekend. It was falling on a Saturday. Weekendul de Halloween, bro. Nu pică, adică, stai, da, nu pică în weekend Halloween, nașpa. Era într-o sâmbătă, mamă, ești bun de pe vineri pe sâmbătă, ce mai nebun. Mom always takes decorations and giving out candy very seriously. It's almost like she has to compete with the neighbors to have the most sought-after house to trick-or-treat at. Ok, deci că maică-sa lui ăsta întotdeauna e în competiție, să dea cât mai multe bombonele, să facă cât mai mișto de Halloween. Bă, băi și fete, în America este și o tradiție de asta, adică acolo e full. La noi e mai așa, dar în America e nebunie. We live on a corner. Nu zicem de ce, dar țara fără Dumnezeu nu mai zic. So when we're decorating, we also decorate the side yard of the house too. Since Halloween was ok, și aici explică că o să decoreze totul. Trick-or-treating earlier in the day. However, it was a cloudy, cold day, and there was a chance of rain in the forecast. Ok, deci că era o vreme așa, fraților, mai ciudată, mai gen filmele horror. Era o șansă să plouă, era ceață, era nebunie. Apparently couldn't understand that this may have been a factor as to why there weren't many trick-or-treaters out. Și că erau foarte puțini, veneau foarte puțini copii și maică-sa era rănită, că ea era, eu am pus decorații, am făcut toate astea și nu vine nimeni să mă colinde. Instead, after a few trick-or-treaters seemingly skipped our house, she assumed it was because there weren't enough decorations out to attract the trick-or-treaters. Mamă, și că ea s-a uitat, deci nu știu cum maică-sa lui ăsta, deci că s-a uitat pe geam și a văzut mai mulți colindători care au trecut pe lângă casa lor, bro, că au zis că, casa asta e cam nașpa și s-a gândit că, oare din cauza decorațiunilor? She told me to go get whatever containers were left in the attic containing decorations. Și-a luat toate decorațiunile astea, s-a dus în pod, a luat toate decorațiunile și a mai remodelat odată camera. But she insisted otherwise and forced me to. M-a forțat. The attic, which is directly above my bedroom. The attic door is in the hallway upstairs. I pulled down the door and climbed up the ladder. We have the holiday containers sorted a specific way, so I went over to where the Halloween containers were. There were only a couple still left up there. I opened one to see what was inside and said good enough. Ok, s-a dus, a luat cutiile și s-a uitat gen după decorațiuni. Towards the attic door. Then I carefully slid the container down the ladder. As I was about to climb down out of the attic, I thought I heard something on the opposite side of the attic, like a piece of wood cracking under the weight or pressure of something. Hopa, băi și fete, ia stați puțin, că povestea asta e despre podul casei. El era acolo, se uita și că când se închide ușa să iasă din pod, s-a auzit ceva. S-a auzit ceva acolo. Băi, era cineva la el în pod? N-are cum. I looked over to the wall of containers in the far corner. It's an attic though. The sound of wood snapping or cracking really wasn't that weird. Ok, că nu era atât de ciudat să auzi cum pocnește lemnul. Bă, da, până la urmă e un pod, na. I climbed down out of the attic and brought the decorations downstairs. S-a dus jos. There, my mom and I put out some more decorations. A pus mai multe decorațiuni. It was really windy and felt like rain at any second. There really weren't many trick-or-treaters at all. Nu erau foarte mulți colindători. Because she goes all out with the candy too. She's always been one of those people who makes a bunch of homemade goodie bags with a bunch of different candies inside. Oh my god, băi, deci că maica sa, bă, săraca mama lui ăsta era atât de, era nefericită, băi, și vede că ea a făcut și coșulețe mișto să vină copii să ia dulciuri și nimeni nu venea, băi, nimeni nu venea la săraca femeie. I could see how upset she was that she wasn't going to give most of them away at this rate. The day progressed, and I was in my room playing video games on my laptop, while my mom was downstairs in the living room and kitchen handing out candies to the few trick-or-treaters that would come. And then it started to rain. A început să plouă. Damper on the rest of the day trick-or-treaters wise.
I was gaming in my room. Și ăsta s-a băgat la jocuri, a zis, bă, cine mai vine să colinde? Ești nebun, afară plouă, e frig, nu vine nimeni. When I heard a crack from above my room. Iar auzi ceva sus. Iar auzi ceva din pod, bă. Not really abnormal, but I made a mental note that was the second time I heard something from up there. Și că nu era atât de anormal, dar parcă simțea el că e ceva și a făcut o notă în minte și a zis, bă, asta e deja a doua oară când audi ceva suspect acolo. The rest of the day was rainy, and that night it turned into a thunderstorm. Perfect for Halloween night. A fost furtună, perfect de Halloween și să te joci afară să fie furtună. So instead of going out with friends on a Saturday night, I would often just stay in playing video games, unfortunately. Băiatul nostru zicea, bă, eu nu prea ieșeam pe afară, mă jucam sâmbătă jocuri pe calculator. Bravo ție, frăților, și eu făceam la fel. This night was no exception to that. I stayed up really late into the night, past my parents. It was still raining outside. Then I heard something above me again. A auzit iară ceva sus, bă. This time it sounded like footsteps. De data asta s-a auzit ca pași, bă, e ceva în podul ăsta, bro. E ceva în podul ăsta. Putting stuff away, but it was late at night. I sat and listened for a while. The sound stopped. I paused my game and went out. A crezut inițial că poate e maica sa, dar era noapte. Ce să caute maica sa acolo? The hallway after a couple minutes, and I saw the attic door was open. I now heard noises from downstairs in the kitchen. I heard the sound of things being moved around in the fridge. My heart was racing now. Mamă, bro, deși că el a venit, a văzut ușa de la pod, cum e așa, gen, era deschisă și auzea sunete și ceva, cum se mutau chestii prin frigider, nu știu ce. I tiptoed down the hall to my parents' room and quietly opened the door. When I saw both my parents fast asleep in bed, I felt Mamă, s-a dus la camera părinților. Părinții dormeau. My stomach twist and I felt sick. Mamă, l-a durut stomacul. Quietly closed the door and went up to my dad to shake him awake. He woke up easily and I whispered to him there's someone in the house. Și că i-a zis lui taică-su, l-a trezit, tata, e cineva în casă. He immediately sat up and said, "What?" Ce? I said there's someone in the E cineva în kitchen casă. right now in the fridge. I think they're hiding in the attic. Și că cred că se ascund în pod. My dad is not a large or confrontational man. He keeps a police baton under his bed in the case of an emergency, but I don't think he ever thought he'd have to actually use it. Ok, deci că taică-su nu e mare, nu e așa să fie că să se bată cu cineva, nu e genul ăla de om, dar are un baton de poliție, un bulan de poliție la capătul patului, în caz de orice. Acolo în America, băi și fete, nu mai zic. În America nici nu poți noaptea să dormi că intră ăștia peste tine în casă. S-a dus al bătrân. When he came back inside, he whispered that he saw someone down the hall climbing into the attic. A văzut pe cineva care a intrat în pod. Bedroom door and he locked it and then called 911. Ok, bun, deci l-a văzut pe ăla, s-a băgat în dormitor, a închis ușa de la dormitor și a sunat la 112. By now, my mom was awake too, but we all stayed as quiet as possible and didn't freak out. It was now a waiting game until the police showed up. Tot ce trebuia să fac este să aștepte până vine poliția. Dad went downstairs to open the front door. The attic door was now shut. The police had to go inside, and they found some homeless-looking man hiding in the corner behind that wall of containers. The sounds I was hearing. Ia vedeți ce au găsit, băi și fete. Photo came with the story. Asta este fotografia. Au găsit, uite, vedeți, aici stătea un om al străzii și l-au găsit și pe el aici. E fotografia 100% reală. In fact, from a person the whole time. The man, while seeming dirty and kind of scary looking, apparently was very straightforward and honest. That he simply walked in when he saw the front door was open the day before, and he had no place to sleep. Deci că omul n-avea unde să doarmă. Bă, băieți și fete, adică acum fiecare cum zice, bă, eu nu zic că băiatul ăsta a făcut, adică, bă, era un băiat care, și probabil a zis că se auzea în frigider chestii, că omul era foame și n-avea unde să doarmă. Asta nu zic acum că ar trebui să luăm oameni de pe stradă să-i băgăm la noi în casă să doarmă, dar, bă, nu știu, nu e atât de rău. Nu mi se pare. Mi se pare că el s-a panicat, că luci că te panichezi, dar omul n-a avut o intenție rea. Brought one of our blankets up there. There was a jar of peanut butter up there too that he was eating. Uite, era ceva unde arahide. The whole thing is still very disturbing. I wonder how things would have played out if I or my father confronted the man instead of the police. Bă, da, iar nu se știe, băieți și fete, ce ar fi făcut dacă i-ar fi văzut pe ăștia, știi, poate s-ar fi panicat, poate i-ar fi omorât. Cine știe, era un om periculos, așa a văzut poliția, normal că a stat pitit, nu știu ce. Didn't press any charges.
Și părinții n-au făcut reclamații la poliție foarte bine. Ce reclamații să-i facă, frate? Ce puteau să-i facă? Să-i dea amendă? De unde să plătească amendă dată? Ok, story 2, Anonymous. Este anonim a doua poveste. When I was 18, I 18 threw a ani. house party at my parents' house for Halloween. It was closed invite, meaning I told people not to bring strangers. Ok, bun, deci băiatul sau fata, persoana asta a făcut un party de Halloween la ea acasă și era un party de asta face numai cu prieteni sau prietenii prietenilor, nu să fie foarte mulți necunoscuți. The rule my parents gave me. Și At the house that weekend, which was ok, deci părinții why I was able to throw the party. With another rule being the place needed to be even cleaner than it was before the party. Mamă, deci părinții lui lăsau să facă petrecere, ideea că face pe ascuns. A zis că două reguli, n-a adus străini și al doua regulă să fie mai curat decât înainte, decât când am plecat noi. Around 50 people and probably around 40 ended up showing up. Doamne, ăsta-i bolnav. Nu numai prieteni apropiați, am invitat 50 de oameni. Și că numai 40 au venit. Băi, ești nebun, ai luat o razna, 40 de oameni la tine acasă. Cine face curățenie după asta, bro? Deci eu zis măta și tactul că dacă nu ai curățenie, pe de acum, după 40 de oameni, doamne, man. The party started around 6. It was starting to get dark out. It would be partially in the backyard and partially the first floor. My parents left me money for refreshments like sodas and food to leave in the kitchen for people to take. Mamă, eu lăsat părinții și bani, băi, hai că merge I told my treaba. parents it would be a non-alcoholic party, but I think they knew that was a load of shit. Ce că zis că fără alcool la această petrecere, da, My fără friend alcool. who's a few years older than me brought his DJ equipment to DJ. A venit un prieten cu The DJ-ul. party was in full swing by Hai, then. Gigi. Everyone seemed to listen and not bring strangers, because I recognized everyone. Ci că am recunoscut pe toată lumea ci că nu a adus străini. Cred că o să observe un străin vreodată asta. Just about everyone came up to me and greeted me after entering. I didn't drink too much because it was my party and I wanted to be somewhat responsible. Ci că n-a băut așa de mult pentru că era party-ul lui și trebuia să fie responsabil, corect. Everyone else was getting drunker the later the night went. Eventually one of my friends came out of the house after getting food, and he asked who that guy in the skeleton bodysuit inside the house was. Mama, a venit un prieten de-al lui și zice, bă frate, cine e ăla care e îmbrăcat în schelete? Cine e? I didn't recall seeing anyone in a bodysuit Și că costume. nu-și aduce aminte să fi văzut pe cineva So I așa. went inside the house, where there were a few people hanging out in the kitchen. I asked if they saw someone wearing a skeleton bodysuit, and someone told me yeah, it seemed like he was snooping around the house. I grew concerned when I heard this, and I asked if anyone invited him or... Deci că am dat și că i-a întrebat, era unii în bucătărie, i-a întrebat, bă, ați văzut pe unul un costum de schelete și face, da, parcă dădea ture pe lângă casă. Asta s-a panicat și i-a întrebat, l-ați chemat voi? No one inside knew him. Și că nimeni nu știa. Looked around the house and then found him. L-au He găsit. was walking down the stairs. I asked, who are you? Și că l-am întrebat cine ești. He said, Mike. I was Mike, fratele Mike, ești nebun, lasă-mă. in the bathroom upstairs. Zicea că am fost la baie. It was a really deep voice. He sounded older. Mamă, deci că avea o voce așa foarte, gen ca și cum era mai bătrân. His frame was also a bit larger. Not like muscular, just a stockier looking build. Deci că și arăta ca un, chiar dacă avea costum, știți, băi și fete, forma corpului, adică când ajungi la 30 de ani sau ceva de genul, ai forma corpului așa ești, nu ești ca un copil de îți pică umerii, ai umerii așa, ai totul, ești mai forță, știi ce zic? I asked who invited you, L-am întrebat cine te-a invitat, băi, frate meu. and he said Tom. Tom, mam! I didn't know a single Tom, Ce nu știam niciun Tom, bă, cine să ăștia, bro? Nu, eu să mai m-a invitat Tom. so I asked who's Tom. Cine-i Tom? Then I just asked him if he could take his mask off. He didn't listen or even respond. He just walked past me towards the front door, then he left. I ran Bro, deci, upstairs to check if any of the rooms had been gone through. bro, deci fiți atenți și că l-a întrebat cine-i Tom, dă-ți masca jos, eu zis, ăla ci că nu l-a mai băgat în seamă și a plecat pe ușă, pur și simplu. S-a dus după sus să vadă dacă nu cumva a furat ceva. And if anything had been stolen. All the doors upstairs, except for the bathroom door, were closed. And after a quick look, it seemed nothing was stolen. So I went to lock the front door. And then I told a bunch of my friends about how weird that just was. Le-am zis lui prietenii mei, nu știu ce. I went outside to ask a few friends if they knew who invited the skeleton guy, and not a single person knew who it was. Nimeni nu știa cine e băiatul ăsta. Eventually, I gave it a rest. The party was winding down around midnight. Ok, bun, dar nu aici se termină. Ci că ai zis, bă, mare chestie. Deci se făcea deja miezul nopții. Încă nu s-a terminat povestea.
Most people were starting to leave. Deja unii Close plecau. friends stayed behind a little later to help clean up. After all was said and done, it was a Și că niște prieteni mai apropiați au stat ca să facem curățenie. successful party. When everyone was gone, I started getting ready for bed. One of my friends, Vinny, stayed over on the couch downstairs. After brushing my teeth and changing into pajamas, I decided to go hang out with Vinny in the living room for a while. We had some drinks and just watched funny YouTube videos on TV. Și că avea un prieten Vini și a zis că, bă, au mai rămas numai ei doi, bă, hai să mergem pe canapea, mai bem ceva, ne mai uităm la niște videoclipuri pe YouTube. Little sister, who was 14, was asleep by now. Și avea și o soră mai mică în casă, care avea 14 ani și care dormea. She didn't hang outside with the party because she was too young. Ce că ea n-avea voie la petrecere, ci că ea a stat în camera ei tot timpul. We were being quiet so as Mamă, cred că țipa asta mică, cred că a intrat ăla. to wake her. But when Vinny and I both heard noises from upstairs, it seemed that we woke her up. I was expecting the sounds, which sounded like footsteps, to move to the bathroom or something. I got a little confused when I never heard my sister's door open. I decided to go upstairs just to check on her. Mamă, face, a auzit sunete sus. Mamă, dar și-a numai cu sunetele. A auzit sunete sus și se gândea că o să aude și ușa de la baie cum se deschide. Gândea că au trezit-o pe sora sa. Dar nu. S-a dus sus să vadă. I knocked on her door and she didn't answer. I opened it a crack and saw that she was sleeping. A văzut-o pe sora sa cum dormea. Era ăla, o muschilete. So what were those sounds I was hearing then? Ce auzeam? O I went to my muschilete. parents' room and realized the door wasn't clicked shut. I was able to just push it open without twisting the doorknob. A văzut că camera părinților lui nu era 100% închisă, o deschide și vede pe ăla. Odd, because I made sure their door was closed before the party. I looked inside the room without turning on the lights. Then, as I backed out of the room, I looked through the crack of the door, and on the other side, I saw that guy in the skeleton bodysuit. I made no mistake, I knew what I was looking at. L-a văzut pe ăla în camera părinților. I'm impressed with myself for not running or screaming. Ce că e impresionat că n-a fugit sau a țipat, dar ce a făcut? I pretended I didn't see him and pulled the door closed. Ce că m-am prefăcut, bă, și eu aș fi făcut asta, m-am prefăcut că nu l-am văzut. Then I went downstairs and told Vinny that the guy from before is in the house. I-a zis lui Vini, lui băiatul lui, bă, vezi că ea sta sus. I had him call 911 A sunat la and tell them poliție. there was an intruder in the house. While I tiptoed back upstairs to my sister's room, went inside and shook her to wake her up. I explained to her what was going on and made sure she would be quiet while following me downstairs. S-a dus la sora sa, cum îi spune, a trezit-o și a explicat care-i treaba și după aceea s-a jos. She did a good job not freaking out either. Și că și sora sa nu s-a speriat. When we were downstairs, we met Vinny in the kitchen by the back door, where we went outside to the backyard. Then we cut through the side to the front and went to our neighbor's house, ringing the bell at least 3 times. Our S-au dus la vecini. neighbor let us wait with him for the police. Bun, și au reușit să intre în casă acolo la vecini. Au venit poliția și l-au prins pe la băi și vede ce credeți. But at some point before the police got there, that guy escaped through our parents' bedroom window. I know because the window was now open. Their closet door was also open. S-a uitat la casa lui și a văzut că fereastra de la camera părinților lui este deschisă, adică l-a plecat pe geam. Bro, dar ce voia ăla? keeps his safe. It's as if it were someone who knew about the safe being there that tried breaking into it or just taking the whole safe out. Și că avea un seif acolo și umbla la seif. Deci băiatul ăsta încerca să-i jefuiască. It was obvious how the man broke in. He simply just walked into the party again. It could have been any number of people, though. We never found out who it was. Nu știam cine este, băi și fete. But it was someone who knew I was having a party, someone older, and someone who knew about my parents' safe. My sister ended up telling our parents about it. And obviously, that was the last party I was ever allowed to throw. Desigur că băiatul ăsta n-a mai dat niciun party. Mamă, faților, dar am o întrebare. Cum credeți că știa ăla de seiful ăla? Adică, bă, de pe trecere se aude, dar de unde știa că are un seif? Nu știu. Băi și vedeți ce s-a terminat partea 1. Apăsați like pentru că mâine postăm partea 2. Dar cum credeți că știa ăla de seiful părinților?